Bună seara, vrăsmătritori! Ghine aflăm iara, sună nau, joi, limoveta armânească. Tora seara armânem tu Românii, șnițăm tu că se bălă Tulcea, și vă adunăm cu Corina Elena Badea, iatrisă, amintat Iași, așa cum spus și bitexi Facultatea de Medicină, are zărțin de partea a dat site-ul Hoara Gramaticova, Pininga lucrurile ți le dezbărtești la spitalul de Tulcea, e cum îndusește în secții, are și a ei clinică, Elena. Pininga zânati are avut mirachi știi muzică, și tu dau ei despre scoasi protlo CD, protaveri, apoi a venit reparadă și alții, așa că tora seara va să curchim moabetea, știi partea de zânati, știi partea de muzică, Elena, ghine vini și tu mă vei românească. Elena, e Corina, cum să zicem? Bună seara și Ghini Paflai. Puteți să înțețeți cum vreți. Corina era manda era mică, anda Elena zăca și ea este numai armânească și are mult hari și Elena și Corina. Serioasă, așa va să închisim. Elena, prăta să-mi zbărăște zărținile armânești și nu mă știa ali, că tine ai și zărțini de partea Fendi, de la altă mileti, așa că vrem să le auzăm dauli, cum spus, în prota de partea ali Dada ta, zărținile sunt tu Hara Gramaticova. Da, andamenii eram mică, păpăile a mei de la Dada, de Coagelac, nu zbura mult de armâni. Erau veniți de Gramaticova, mine aflai de tuta est permis, mult manclo. Erau de Gramaticova, ziră de acolo anda avea 11 de ani și mai și papu, papu era un an mai mic. Maia câță și papu s-a dat acolo tu gârții sculia dau clasii, de-apoi a fugiră și ajunseră cu soia lor tu vârgărie, cu frați, cu surori, cu câțe că părinții lor muriră cu gripa și armaseră oarfăni. Nu se știa acolo tu gărție niț, anda erau, ama tu vârgărie, taifa lui și taifa ei s-adunară, criscură și de-apoi Iisus era cum sfățea și acolo tu vărgărie Maia a avut prost de doi gelimeani pe protamisora ale Dadi, Teta Flora. Teta Flora mine o băga și pe Facebook, cum cânta și pe YouTube. Era un artistă, să zic așa. Și pe fratele ale Dadi, pe Vasile. Vasile a murit tineri, țin și 3 de ani cu Gelac. De-apoi, Dada s-a amintă a luat România, ei a vrut prota acasă, tu Mihail Gogălnicianu îi zățea rândunica prota oară și noi n-arădeam de Dada și își zățeam că ea este amintată pe paralela 45, ca și era, de acolo treații paralela 45. Deci Dada, cu toată taifa ei, de-apoi a Mihai Viteazu, eu și Zură, tu în casă, cu alți armâni. Născânța în criscură și de-apoi a tosone fățiră cu Gelac. Eu protaoară și zură înapoi, cum zice cu chirie. Ama tuțu, noi așa ziceam la papu de mamă, ziceam tuțu. Tuțu adără fiații casă tu cu Gelac, cele mele criscură, nasiră tu sculie și armasiră te dai acolo tu cu Gelac și azi casa păpânilor este acolo. Te-ai dus să văruară tu locurile astea, ai Gramaticova, e tu vărgării? Maștu Gramaticova nu eram. Și noi eram câțe că nu putem să ajungem, că eram prota oară tu gărții, cu cântiții, cu jocuri, cu armâni, amaxia cu care eram, nu a cât să ghini calea. Și era una cale de munte și nu era asfaltată și nu era bună calea și nu ajunsem. Turnăm amaxia tu înapoi și zăsim prota oară anda va zinim acolo, va trățăm să vedem. Am soiți iara acolo și vizură și locul și casa și nica mai era soi acolo. Am soi de la un lali de ale mami, de ale dadi.
Lali muri, George Celea lua clima, muri ama el și pe chirolul a comunismului nățea, tu gârții, tu gramaticova avea acolo soi, veri și nățea. Știa bine. Nu este chirolul trecut, sigur va să afli fără chiro de oară, anda snet și acolo. Cum situații de te aminta și Iași? Oh, Nu-ți mi-am vrea spari, era furnia. mama, Dada era feata armână, zită de Cogialac, de la Hoară. Eu îți vedea pe chirolul ațel, feata sfugă tu sculii. Fugi la liceu la Babadag, era rotul liceu pe județul Tulcea, pe chirolul ațel. N-ai mai bun dascăl, care seara la Babadag la liceu era cum este zăctora Mircea cel bătrân tu Custanța. Tata era Tulcea la liceu. Mama după țibitisi liceu că a avut mirachite, ambițare și știe bă să cunoască, zăse că va sta la medicină. Mine să minte pe ghirolul ațel tuți de Dobrogea, nățea la medicină, la școli, la facultăți, țisi pe facultate la Iași. Și mine prota admitere udet la Iași la facultate. Mi-a ajutat de mițăs, nu iau. Că era îmbărățin sprăzațe pe un loc, era înainte un an de Revoluție și nu luai admiterea la medicină tu 89, ama de apoi intrai cu stanța. Mama a fugit Iași, fugit acolo, a dărât 6 ani de facultate și acolo a cunoscut tati, cum Picali, cu trenul fugeau Iași, Tulcea, Iași, Cogialac și un oară de 2 ori, de 3 ori, el avea ochii albaștri, mirli. Tata era cu perlul lai și zăsiră că va să adară una feată cu perlul lai și cu ochii mirli. Am aici niheam galbenă și cu ochii verzi. Nu știu, ți sfeații. Te-ați mine eu amintată Iași, că mama era tu anul de tusone la facultate și acolo sfeații aș fi vrut să fac acolo. Am mine și zu Iași, mai 4 zăzi de țări. 4 zăzizări de apoi ine Maia de la tata și Milo cu trenul, de apoi cu Pamporea, până la Galați cu trenul, de apoi cu Pamporea și Milo la ea. Ama prota nu mi vreau mult că ți s-a dară ea cu un cilimean mic, ți s-a dară, cum s-a dară. Și ghini papu, toți de Cogelac și țăsi ale date care nu va o iau și va ți-o cresc cu mine. Ama de apoi zvârghiră, că va iau mine, va o țăn mine, țăn eu tine, tu ți-o mai avea ninga 3 nepoți tu casă. Și de apoi câștigă Maia de Tulcea, mama alitate câștigă și ea mi crescut, practic ea mi crescut Tulcea. Ama ca fi veară, mi petrițea Cogialac la Maia și la papu. Eu și deam 2 meși. Și dădeam telefon cu taxă inversă, că am ei de lucruri de-aiste și mi-e vârghea tuțul. Cum, tine, nu ți astea rușine? N-avem noi praz de un telefon, ne stine la poștă și dai telefon cu taxă inversă, să ne puțem dar și ne-a luat o bară. Mi-a amintat ea și de apoi a ajuns Dulcea. Moșat pirmiflu, un pirmif de vrare. Vreau să întreb tora nintis nizem manintis cu întrebările. Vreau să nu agrășesc, să le spun amotritorilor a noștri, care să aibă văra întrebări titini, pot să o îngrăpsească, să-mi live-ul ți se zvârtește tora pe frânza de Facebook Armâneana Media și Maria Covio, ți sunt dai ma de adun cu noi, va ne ajută să le aducem aceste întrebări tu moabeti. Așa că, mutritori, vă plăcărsim să băgați și întrebări, nu ahăt greali, ca să ne chimă mai ușor să apândusim. Videm alargul cu moabetea, tu ți mutrești zânatea. Mi-a năspusești că ta, bitisi și a medicina, iar ea trebuie și că pistipsescu că nu fu mult uzori să aleți știni zânatea, idghea zânati. Am avut și este mindioare de prota, iti pinsi cât este zânati, cum să faci lucrurile? Pentru Sony mine zic că celemanul ația ți vede tu taifa lui și ca prație și ca tot ația o adară. Mine nu vreau să fiu iatrisă, nu eram ca alte fete care andalea întrebai, ți vrei tine să te adară andava himari? Iatrisă. Nu. Mine de mică mi-avea mult hare Schindisescu, Sangrăpsescu, Zugrăpsescu, Scântu.
Mine, aici lucruri, aveam mult hari. Și Maia de la tati, eu și Zoi 7 ani, prosli 7 ani mai cu ea, mi-a lăsat. La 7 ani luară și pianina acasă, mi dea direct la școlia de muzică. Am mine tot ziua zugrăpseam, chindeseam, angrăpseam lucruri de astea. Nu pot zic că mi influență mult, ori am chirolul tricou, niciam ne maturizăm și mi îndoiam și mine feci sculia liceu de matematică fizică. Și zic și mine, matematica nu era, nu era de mine, am avut Tulcea, era liceu de matematică fizică și Alanti. Și nu ne la Alanti. Ori he acolo, la Spiru Haret, ori la Alanti nu-ți faci. Tot lui aici. Da, era protul liceu pe chirolul a comunismului și Este sfârșitor, a rămas un liceu mult bun. da, azi sunt uși alții mult buni, mult mai buni. Ama pe chirolul acel nu era naval, navrom, construcții, nu nățeate una fiată. A, și că faci matematică fizică, am mine cu matematica nu eram mult soață, Nu era pisite de ea. mai eram cu fizica. Am mine la medicină intrai mult pe nota de la fizică. Cum tu zic mine, care mai știam 5 minute, luam zația, am luat nau și dauță și plângi una zi întreagă. Mult i-a avut care fizica, de protaoară de când, de la gimnaziu, mult mi-a avut care. Și tu liceu mi îndoiam, ți s-a dar, cu muzica nu s-a dar lucrurile, nu se poate cu zugrăpsearea, cu poeziile, cu este. Nu ne-ați ți-aș da și papu și tata, nu sunt serioase. Lipsește să ai una meserie serioasă. Am zis, făceam apția medicină. Și mi-a cățat de clasa 11 mi-a cățat să mă pregătesc de medicină, drept de medicină. E, protul an nu luai, îți zici că că acolo eu dă mine Iași, mi dus Iași, nici nu mi-a întrebat, eu, tu te dumea, știa Iași, ba da, Iași, ba bitisești. Neșa, eram 15 pe un loc la medicină, pe chirolul ațel și mine țin minte, nota țeavă de Tusone era 8 și 73 și mine eram 8 și 13 și nu luai. Deci acasă, mare tragedie, ți ziceam, anul ăla zici, nu mai nec la Iași, tu, bana mea nu mai nec la Iași. Și nici Constanța, acolo, nici Marișor, era în agonia după Revoluție și nu erau mulți, 6-7 pe loc, mult lejer față de țiara înainte de Revoluție. Ok. Tinitora hi jatrisi di, cum zicem pe armânești, di medicină internă, Medicină internă, da. medicină internă și cum îndusește și un secție a cloții achisi la spitalul de Căsăbălu Tulcea. Poi tora zic că ațeau cu comandăseara funinte de epoca COVID, de dațeau, amatora multe suțără și avem iatri tineri, mult buni, mult bine alăxiți, pregătiți, așa că mine tora nu mai comandăsesc ceva, că chirolul trecu și lipsește tu îți minduiești tu un moment să lași pe alții să adare. Nu mă aștine să le adar toate, poate să lipsești să le ia. Ja, mi-a adus aminte de chirurgia este de pandemie. Anda, știm că tine adras și voluntariat. Să-mi spui, Niheamă, cum trecușați el chiroș, care fură hopile din aima mare zori? Ți le-ai tu minte? A este voluntariat, voi să zic așa că putem să zicem voluntariat câțe, că anda gine pandemia și multe lucruri su țără nu știam țiva, ori nu știam multe de acest COVID și de ți lipsea să adărăm. Nu aveam iatri. Acolo secția de boli infecțioase erau maștau iatrise și mulți oameni lânzăți. Și de atunci în anul zăseră ca vas neagă să ajută. Ama ca să ne să ajuți, lipsea să ai una competență. Ca medic internist, iatru internist,
poți să adari și boli de plămâni, și de inimă, și de stomache, și de hicate. Nu se poate fi ortoped și să adari aceste specialități. Cum medicina internă suidisiani am cu bolile infecțioase, noi avem tu stagii la facultate, boli infecțioase, nu așa cum adară iatrii infecționiști. Am fiați aceste stagii, proțli care fără aclimație erau interniști. De-apoi, anele alanță, nu mai erai și chirurg și ortoped și ți se arama și iatru sibă, ambițam și tu ți aram acolo, că erau mulți oameni lândă și ne luară toți. Și zăsera și care va zină, nu vacan zină la boli infecțioase, la COVID, ți-a cel COVID, va nu va tămătuți, cum să nu ți-am acolo, să mă întreabă mine, vrei zin, da, va ne COVID, ora cuz nu ne. Nu vrea ca în zină. Și mine mi îndoiam mult să mi duc, să nu mi duc. Care să mi duc spat, ca știți, va spatul acolo, va smor, va ne rămână fiata pe căiuri, ca știți, numai m-aș glări tu cap aveam. Ama trecură văr 3 meși și vizui că ațeale asistente și ațeale dau iadre se era acolo la COVID, nu a vor țiva. Nu feațără boala, nu lânzățără, nu țiva. Și zici, ama ca ele sunt bonitorață, înseamnă că și mine poți negu acolo. Câți ai că aveam iatri tineri, cu cilimea niți. Și ziseră, mine nu voi să negu acolo, că mine am cilimeanul mic, are 3 ani, 2 ani. Și poate să le aduc acasă virusul și spată țiva și nu voi. Ațel nu voi, ațel nu voi, ațel nu voi. Și ziseră, caras, nu va can iatru să neagă acolo, ca fi lună un iatru. Luna este ațel cu grama A, ațel cu grama B, ațel să ia ordine alfabetică. Și atunci se nazăja și gata. Haideți să ne liniștim, vă snec mine. Aici vă zic că nești voluntar, că nu nești voluntar, fui angajată, fui detașată, ai plătită de acest lucru, ama zici bani cu un mes, doi și de apoi să vedem, ma un mes, doi, să 2-3 ani. Ți funai mazori, ți duchiș că funai mazori, toate ali hopi, Michiro. Multe fură prota că nu știam, prota oară nu știam multe lucruri. Multe lucruri. De apoi învățam cum să fățăm lucruri, învățam itriile, cum zburăm cu oamenii. Noi mazorii era că mulți oameni care era și soți și pacienți de una bană, nu mai era soția mei. Născând Anda, nu mi vedea că eram tu combinezon, amaoații era îngripsit. Bună seara, doctor Badea. Așa intram acolo, iar ei ghivățea pe cheptul meu. Doctorița Badea, tine era iatrisa mea. Așa puteam să-i aprochi, să zburăm, să lăzățem, să aibă încredere, să facă acest tratament. Suțără mulță, anda aflară că hiaclo, nu știu, tu capul lor era că neț acolo să dar a rău. Așa era chirolul, multe informații pe net, pe televizia, de la om la om. Tu hiro de zori, dar lehia asta că mintea omului Da. poate sia alte apofasi decât vasia tu un chiro de bană normală. Ai stuful n-ai mai greu lucru. Mine eram n-ai mai auși. Ștora zic, acolo tu Spitalul Județean Tulcea la medicină internă, mine eu n-ai mai auși ca diatrisă, alanță toți sunt umaniți, colegii mei, am alățățeam. Bună seara, mine eu doctorița Badea. Mașa stunțina, vedeam că și-a râdea, că s-a înălțat pe cârvati, o țighine că vine și că mine eram la tine internată și mult ghine mi duceam. S-a încât ani de mine și aoașii, sligat de tot se putea măratul, că nu avea încredere în iatri, nu avea încredere în toți. Nu avea piste, e. Da. Asta funa mai greu comunicarea cu pacientul, la dar să achicăsească. Că iatru nu este adărat zvată-mă pe calm. Iatru nu poate. Ațel se sfeați iatru. Nu sfeați nici tip raz, nici țiva.
Și de-apoi are educația este, praxia este și mine la ștoti. Mine nu cred, nu pestipsesc că ia teatru care vas fată mă vârnă oară. Om, nu se poate așa ceva. Și așa, niheam, cât niheam, unul țiu după alantă, chirolul trecut și zic mine că să greșim acel chiro, ama să nu agreșim praxia lui, să nu pățăm înapoi scădem, to este situații care să nu avem încredere unul alantul. Yeah. Nu mi experiența lipsește. Zduki, zduki. Huvăr hop, văr catastasi, cuma cu duchieri cama ahoria de toațel chiro, ți armasea și tu minti, poate dit zburarea asta cu oamenii, văr momentul ahtare ți duchiși mult ahoria, pe partea asta de duchiari. Ți zic, nu știu, poate voi să agârșesc cu acel chiro și voi să-l agârșesc că fu mult greu, știi oameni, știi noi. Nu știu care mi-a rămas, e că nu știu ți poate să rămână de toate el chiro. Nu știu, vără ți vindicări, lângoare și de apoi Zvindicară. Zvindicarea ma multe momente ți nu sunt bune, de oameni ți nu vrea zină la spital și știi toată dunia lucrul ăsta, nu ghinea că le bați oxigen, că nu știu ți le bați, că ațeale hitri nu sunt toate, COVID sunt toate, nu știu ți, ei știam aghene ca noi, poate și noi nu știam toate, ambițam și ațeții ghinea de prota oară. Aței ieșea ghine de spital. Tora v-ați văzut comentarii, iatre, să mine, așa, am ațeții și da acasă 7 zăli, 9 zăli, 12 de zăli. Anda ghinea cu, fără de oxigen, cu saturație nis cum țățeam noi, mulți de ei nu ne aseră ghine. Și nu ache căsiră nici tot ziua de azi nu va să ache căsească. Ei tot va zică că nu vreau iată să adară ghine. Nu, acest lucru nu este de alea. Mine voi să zic că mine avui COVID. Și mine și zui tu spitalizați zălii, au la tulcea la boli infecțioase. Și asuția când mi internai la COVID, închirui mulți soți câțe, că zburam pe WhatsApp, ce faci cu hi, mea, fiu tu spital, am cu hi, mea, fiu COVID. Hi cu tine, iatri să, cum tine, iatri să, da, zic, feci așa, ca și feci. Am mine COVID-ul nu l-ai de tu spital, că acolo aveam protecție. N-adunam cu soții. După o săcatea zații, n-adunam, să nu veadă poliția, nu știu ție, și deam tu acasă la mine, acasă la tine și să fiați și aici lucru. Și cum, nu hi la terapie intensivă? Păi nu hiu la terapie intensivă, smea pe Dumnezeu, hiu tu secție normală. Nu hi la terapie intensivă, nu ai COVID. Tine te adar că ai COVID, tine nu ai COVID. Nu ți tine ania, mai știi, aici se zboare în iapțam. Abre, nu vine să zici că hiu internată, ma nu hiu formă severă și zui zați zăli. Nu se poate, nu ai țiva. Tine, te faci că ai COVID. Gata, și de apoi, ninga un zbor și bloc. Și cum zis, anda nu este un chiro de aradă, anda este un chiro de criză și asta nu era un chiro normal, era multe zori de tot duniaua și ca fi un om, poate să minduiască, să dar lucriți nu valea dar tu un chiro de aradă. Dizem mai largo, tivăr tineri care sminduiaști mea să acați calea pe tidia zânati, ai vără minduiare, vără urnimi, că spusești maninti că nu a dar ațelția leazi si băiatur, nu a dar est lucru niti părazi, niti măreari, niti ahtărluri. Da, ved Tora, mulți tineri vor să dar medicina și zburăi cu ei, încă schimb și soț poate și nu adară tipărați. Nu nec la medicina, aici sunt tinerii, niți, cili mea nica. Ai să nu adară medicina tipărați. L-o întreb, cât se vrei tine să adari ginecologie?
Că voi, că n-are hare, că voi îți ved bana, protele, momente de bană, cu celimeanul, cu dada, cum și cât ți prieteni să dar chirurgie, că voi se tripsesc cu oamenii, că voi, ca fi celimean de ăsta care va să dar facultatea de medicină, o adară cu tot sufletul, așa cum și mine cu feci. Și mine vrui să mi-a dar medic ginecolog, aș puteam, ca cât să ai pe ăsta, nu mi-a lăsat dada. Dada îmi zăsea și va să ușesă, va să ai tai fatau și de apoi nu va să ai chiro și maghini ia un medicină internă, una medicină de familie, că miare și miarea lipsește sta și acasă. Nu se poate să dormi cu telefonul tu ureacle și ziua și noapte și de -asti. Și Tora Pistepsescu că a avut multă dreptate, a dat să este lucruri, și ghine în față că nu mi-a lăsat să dar ginecologie și terapie intensivă și alte idei care sunt mult grele și care înseamnă bana tău este acolo. Nu cu terapia intensivă, nu a dar ți-a dar minitora. Și vor să Nu avut chiro. nu poate, nu se poate. Telefonul sună, nu se poate. Ama, cum să zic, în este și nilă, că știu ți trecui, știu cât învățai, știu cât feci specialitatea secundară rezidențiat București, 3 ani feci navetă, cum zice, ca fi stămână. Făceam vinerea Tulcea, făceam calea Dumănica București, snec la rezidențiat. Făceam vinerea Tulcea acasă, Ghinean la fiată, făceam Dumănica, 3 ani de zări, ca fi stămână, mine feci naveta București-Tulcea, aveam fata mică, 7-8 ani, tusculie, și asta este un mare sacrificiu. Și tora noi putem să... Mine fiu de Tulcea, mine aflai să lucrez la Tulcea, în spitalul județean, fără de probleme. Ama, dada mea am abitisi facultatea de medicină 69, e acolo nu a întrebat, diuhitini, de Tulcea, de Cogelat, neți Cogelat, acolo la tine acasă și-a dar meseria. Nu, îți zice, tine hi repartizată, partidul te băgă la Mădârjac lângă Iași. Ei kilometri de Iași, era un foară de chifță, bun, oameni cu adrau lucruri, adrau tot soiul de meserii. Ama, da, abia BTC, facultatea de medicină, nu știa piusia calea și acolo lipsea să ajută să nască, să mintă, da? Să îngrăpsească hitrei și de tuti și nu avea pican, coleg pican, să o ajută, pican să întreabă. Noi tora cu internetul nu știm, pac, imediat ne informăm. Nu este ghiniți așa. Era un chilo mazori, așa este. Da. Este mult greu și este un sacrificiu. Și înapoi zic, sunt cilimeani de aici săniți care, cilimeani, zic mine, că cilimeani sunt, care adară medicina și va să adară sacrificii. Și voi zic a tuturor care aici cilimeanții, pasi băiatri, adară este lucru, să nu-i vătămați, alăsați și aveți încredere în ei că aici sunt cu geanul chischin. Și așa cum vai prăxim, așa cum vai învățăm, așa va să rămână, care tine iei și țăți, nu-i bun, nu-i băga și treia care lipsește, că ținui baza ale de perfuzie, nes de apoia, ia dar reclamație, poate ai tiții, poate nu ai tiții, ia dar și tine va învață așa. Și acel va practică cum ziceam noi, medicină defensivă. Nu va terapie intensivă, nu va să dară chirurgie, nu va să dară unitate primire urgențe, da? Va neagă tu management medical, știu eu, și alte din unghitora care am mulți tora, posturile este la rezidențiat de chirurgie, de terapie, de urgență, ar rămân niheam goale. Și anul este. Si sadrăm. Avem Nadia, că lucrurile vă duc mai gine de oașnițul. Corina videm awații ningatini ca e una chitară. Ama tini prota ti dusești să înveți cânt la pian în Paris și să ne spui în care ti dusi prota cât scolia de muzică și cum să crezi cum era chiar de muzică cu chirolul. Știi, Florie, pe chirolul ațel nu adărați vrei tine. Chirolul acela adărați zății tata și tati. Și maia și papu și tuți. Nu ca tora
Fete, vreți să cântăm puile pui? A, nu, noi vrem să cântăm iarna na, iarna nețeațel, iarna na, v-ați cântați puile pui. A, nu, noi vrem, nu știu ce, v-ați cântați puile pui? Hai! Și a da, greu. Pichirul acela de rai ți mama și tata. Mine unul țău și înțății, mă nivel tu sculia de muzică, tata, că el era, iar aș ninga mine, ghinhiți metri de casă, de așa, depuneam miheam după zare și era sculia de muzică și acolo. Știu care a vrut să o dar pian. Nu eram așa că voi sunt pe la pian, nu știu ce. Am midosit. Și care am midosit, mine a chicăsi, că ați avea este una sculie. Nu ne-a zicat ora. Ai, voi să dar ne lecții de chitară. Ma, după 3-4 meși, a, nu mai voi, nu ne-a ricare, voi sneg la balet. După 3-4 meși, nu mai voi balet, voi nu știu ți ca dar ați au. Mi-a lăsat 8 ani la sculia de muzică. Voi să zic că închisim văr zați, 11 zați cilimeani. Și de-apoi, după clasa a 5-a, chiar am prota clasă la clasa 1, cum zicem, dar și clasa 1 de pian. Deftura clasa la sculii, deftura și la pian. De la clasa a 5-a armasem văr ținții 6 și țin minte, clasa a 8-a o bitisi maș mine. Și o bitisi maș mine că nu că eram mine naima bună, că eram mine cu mine. Nu aveam cum să fiu mine mai bună. Ama, toți alanță fuziră că pe chirolul acela aveam treapta întâi, aveam examene, aveam olimpiade. Mine nești tu clasa 8 la Olimpiada Națională de Limba Română. Eu amintai un premiu special și ți-am minte și tora că era Ion Dodu Bălan, care e critic literar, care dea de aici un premiu pe un text al Mihai Eminescu și de aici lucruri am învățat mult. Am învățat și deam cu candila, da? Că s-a aplica lunina. Și deam cu candila și am mă îngrăpseam până pe 3-4 tahina noi și deam acasă și adoram mai este lucruți, nu ca tora mult mai puțini ori celimeanu și deși înveață lecțiile de sculie. Și măcar năzeai la treapta întâi la liceu și așa mai departe, nu aveai chiro de pian și de nu știu ce. Puteai să dar pian și performant. Am de-apoi lipsea să mergi la un liceu de profil, de muzică. Ori papul de la tata, cum nu l-a lăsat pe tati să dar conservator. Zice că prețis fastini conservator. Nu voi mine lăutar tu casa mea, mine voi inginer. Ești ora nu vrea lăutar, vrea chiatrisă. Și ai permit tot să repet. Da, am avut mult ghine de educația mea, de cultura mea și mea tora în cade mult ghine, este mult ghine de ațeații adărăm niți la noastră. Ne ajută mult. Mine tora seara nu hiu hiu la comunitatea armână de Tulcea, nu hiu la mine acasă. Zvedi. Da? Și câți nu hiu la mine acasă? Că voi mult siua la comunitate cu aici de teniți, eu adărați tora seara, că noi auahim cafe seară de văr 2-3 meșim cafe seară cu nițli, cu cilimeani, cu chitara, cu aua nu vrem, aua nu vâriem, aua cântăm, aua tute, aua mâncăm, poate zăsi prezidentul nu să ne aducă și un crivate aua, ca știi, va să arătăți dorniși. Este mult mășat că vă adunați, ca și screști mirachea, misli fidăni. Va să ajungem niheamăși la un moment în care vai videm ningatini. Tora să spui niheam, ditandamos leții la vuși pentru tu banata, na, cu mulți oameni. Tu partea de zânati, care fura ței oameni, ți angricară mult tu banata, și de-apoi să spui ți fură, desi fură și oamenii ți angricară mult și pe partea muzicală. Da, nu știu să zic care fură mulți oameni. Pe partea de zânate, mult mi-e susținut familia, taifa mea. Tasadara este zburăm de medicină, nu? Da? Ca să dat medicină, nu că este greu, ama vași mulți prați. Nu zic de chirie, nu știu ție, că vrei să nezi la mol să acoperi, nu știu, la medicină sunt multe cărți și cărțile astea nu sunt o cărți de-ația liniți.
Un Mulți, succes comun. da. E- Sunt multe uniformele, lucrurile este cu care noi lucrăm, stetoscoape, tensiometri, multe. Este toate, masai un cilimean la medicină, lipsește să știi că va mulți prați. Poate că la altă disciplină, nu știu ce să zic, poate nu zbură zghini torații zic, masul bază la cămin, da? Și el se neagă mași cu mapa la cursuri, își ducă și zină. Și acolo nu zic că tu alte specialități nu sunt tu cărți și nu sunt, dar minim mutrean ca fioară. Sesiunea la medicină era mult mai înclo și țineam mai multe stămâni. Tu ți arată o vacanță de vară, noi nica eram pe examene. O carte de medicină era hăt, groasă, o carte aveam soață la istorie, ahăt. Alta la nu știu ce, ahăt cartea și noi cu 3-4 și unul peste alantă. Atlasii, para atlasii și nu mai știu ce zic, cum să le zic. Și erau și multe și grale și uh, mulți, mulți scumpi toramul la Așa, curs. așa. Tu partea de muzică, cu Rolanda, muzică de fond, a lăsat un tora hândos tu cariera ta muzicală? De muzică pot să că muzica îmi descrise uh, multe porți așa de sufletul al meu, pentru că mine este muzica dar maște sufletul al meu. Nu a dar te prați, nu amintai prați pe ea, mă băgai mulți prați, că lipsea snega acolo, să pupul, să fac zrec. Și brota, nu știu, mă ca muzica descrise genul așa și multe porți, limba românească în descrisie. Cât se zic limba românească, că cara să nu știam limba românească, nu făceam să feși pântora. Nu știu care vă făceam pe mucâneaște. Nu știu, Când pe aduți engleză, aminte, da, aduți nu. aminte, aduți aminte Chirolul anda displisi ori să este aș mirache am multul ti angrăpseari pe limba armânească? Chirolul fu tu protul an de facultate. Anda feci cântecul este tu prota vrare, care mene mi-a jucai cu el, mene avzai sirma guci că adera compoziția armânești, mene știam la armân că cântă maș dit zămani, cum cânta papul cu de aici. Da? Nu știam bine cu vrota mea și prota vrare și de aici. Nu avzai ca nu are ama prota caseta audio ți o ascultai cu Sirma Gucci, armașa și zici, preții cântiți sunt aici nu sunt de ale, aici sunt noi aderate, ama sună mult ghine, zboarele sunt mult alăxite și mult profunde și armașa și necheam și aici stăvu ca zic ca și prima scânteie. Și zic că nu știam limba armânească, poate nu vă făceam ceva că mine cu limba armânească îmi feci mulți soți. Zburam armânește pe Facebook cu armâni din Macedonia de Nord, de Cârție, de Vărgărie, de eu. Și armasem soț mult bun până tu ziua de azi. Vă zic de Tinisitul Costa Calița, de Bitola. Și azi zburăm. Sunt mai mult de 12 de ani. Care să nu știam limba armânească, nu puteam să zburăsc cu ei. Nu puteam să snec maninte cu lucrurile astea. Ați zis, uite, ascultai cântecul tău, este mușat, spoare de astea. Mine apândăsea. De apoi a închisit să dar textele, că astea sunt, mine toată bana mi-a avut hari. Scompun poezie și muzică. Nu siu cântăreață, cântătoare. Nu siu că mine nu am ația sculii de canto. Mine nu am talentul acel de cântătoare care știi să adară interpretare. Sunt multe exemple. Mine, în care să compun. Să dar cânticul, să dar poezia, să o îngripsesc ca și cum este bună, mai puțin bună. De apoi una și încă una și încă una și mi-a și sfeață rătute, este, nu pot să zic câțești de iu și îmi fură și oameni cu Filip Merca care mi susținu și numai și el și înapoi va zăcara să-i zic toți
Sigur, va să Cârșescu și nu i-a strigina și am afit din merga, nu pot să lua Cârșescu că fusos cu tata. Erau cei mei ani crescurau atunci doi și îl susțin mult pe tata cu muzica. Tata nu sfiații muzician, că nu să fensu. Am afit din merga neazi ma largo și tot na când zburam, zicea de tata n-ai m-am șati zboare cu muzica. A voi... Țin minte și eu, l-am văzut zburământul așa, de afenda tău. Dacă zicești de protavrari, de câte cu protavrari, care pentru Sony de adiș numai protlui tău album, țin și tu migdani tu anul da unii dospre. Cum fu este procesul de scutare a protlui CD? Cum ți vine minduiarea să-l scoți tu migdani? Care te îngăsăi din apoi? O joacă. Mini nu fiu profesionistă și nu ne asta arșene să lucrezi. Nu am cum fiu profesionistă, tu muzica este. Și tu muzica armânească și tu știu scând pian, feci, mama. Nu înseamnă că fiu profesionistă. Sunt lucruri ți le-am greșit, sunt ani de țăliți, nu băgai mâna pe pian, pe partitur, că nu mai aveam chirol să dar lucru. Ama prota vreare mine o avzăi unoară pe YouTube. O cânta, nu mai știu care formație tu chirola cel, o abzăi, un soț ne și varianta mucânească. Dragostea ta să mă ajungă să te întoarcă în apa. Vrei să-și minezi tu cântecul feci și dau mii, o unii, n-auzi și doi, mai știu exact, tu cămin. Mine eram astunț la cămin. Eram cu soața mea, tora ei este Elena Caraiani. Da, stuțina era Lili Panait, eram daulitul, idiu de durneam, eram soții mult bune și aveam mulți soți armâni, mine pe jumătate mucană, aței, ineau la noi, una ară peste mână, zburam, cântam, mine cu chitara și mi-a așa ajuns Cristi Bola, din Cănuscou. Cristi era mult tiner, avea mult pertul cap, era brunet și gine cu armonica și cântam și mine nu tac, și știi că faci mine un cântec cu așa, ți cântec și mea și închisi, prota, rea, cu chitara, față cum cânta el cu armonica de țăța și când s-a dat tot căminul, e și mine cu chitara ca o mață de ați auzi că prota, rea, am mai el zis, mi-a să te înregistrez. Da, cum nu? Am rămas când cântecul anunț. Cum? Ți onoare pe capul meu ascuns la să-mi cântă cântecul. Ți cânte că mine mi jucai cu esporta vrare. Nu avui ună intenție. Trecură ani și de-apoi îl avzai pe internet și când îl avzai pe internet era fu prota oară când băgai cântecul cu zboarele mele, cu chitara, aderam născânte înregistrări fără să mi vezi, și băgai chitara și boațea. Și țin minte astunțina lor Caraiola, zăsima, ții hitini, ți-ar mână hitini, că nu ai accentul, nu hi mucană, nu hi armână, nu hi, ții hitini, că zburăși să armânești, ama, nu zburăși ca armânile și ne ligăm așa, zburăm niheam, îi zici de cânte, că îi zici, păi tine ți dovadă ai, că este asta aderat de tine, nu mi interesează, am manuscrisul de astunțina și nu mi interesează dovada, că nu voi să dar polim cu can, zăși și astunținași zăcștora, că aduc multe cărăstusiri, a tuturor aței ți-l cântare. Că maga nu-l cânta ei la anunță. Cristi, Nu, Pire, era cunoscut, schirea. De-apoi mai erau născânță sos de Custanța, ți-mi minte Nelly Hașote, ți-mi zăsi, mai, aici cânte, ți le fuțești tine, Sirma, știne și mulță. Sunt mult mușate și lipsește să le bați pe un CD. Bine, ți le bat pe CD, ți-a CD cu o sadară CD. Va sadarea și va înregistrezi tu un studio, dus iau mini studio la Tulcea, mini neg la gardă, la spital, nu la studio de înregistrări. Și mine acolo la spital am un soț care este asistent de chirurgie și care și el a dat muzică și avea studio. Și mai e și ca un joacă, ca un lucru, nu știu, serios, neserios, imprimai tu studio. Și așa sfeții protavrari au armânii de Tulcea.
văd că multul miloară serios astunțina și feții mea ția lansare la Hotel Delta cu tuta armâna mea din Tulcea și țin minte că veniți și voi și vineră mine nu știam astunțina armânii care astea țel de astea țel de Timișoara, țel de Călăraș, nu știam ninga, eram nu eram așa tu bani armânească ca zic, am avinără mulți și fu una seară cum nu am zboare, nu zățiți seară mușată, fu 6 săhăți și zum acolo, cântăm numai mine și toți invitații și fu așa și să lansăm protabrare oficial, înapoi voi să răstusesc ca tuturor țiugătară. Mușat. Să spui tora andau lucruri ti alanti sigur, ti vine pe radio după esto. Știi? Alanti sidiuri. Da, la antisidiuri. Da, am ști cum este. Carafuțeșul nu are un lucru, defturaj, de apoi mult malișor, că vine anda mea cât de protavrare, neșa clotul studio cu tutti cântițile. Și feați-mi orchestrația de bără 40 de cântiți, nu mă ți vrea să băgăm pe protavrare. Protavrare e un CD așa cu muzică mai modernă, muzică tango, vals, muzică lișoară, cum eram mini pe chirul oțel. Am alat CD-uri, de apoi am induit niham, da să le dau așa un niham Armânescu, am ți seamnă Armânescu și cum ducheaște cafi că este Armânescu, vine de apoi CD-ul Casa Noastră Armânească. CD-ul Casa Noastră Armânească avea muzică niham de joc, câțe de joc, că vreau să-l adărăm la un alt studio la Spiros Galați și ațel îmi zise, bre, doamnă, nu-ți poate așa, țicând să tine, este, noi vrem de ațeali sansară, ca este nu va vindă, nu va ia can, că nu e muzică de joc, bagă muzică de joc și de apoi mi-a apucat cu sosul la meu să le aguinisesc, niheam. Și le aguinisem, mama a murit patronul de studio și armaș cu CD-ul neadratul. Și deftorul CD-ul de apoi al fații manual acasă, ca zic, și cu imprimante de ațeale, cu tipografie, cunoștea el fu casa armânească. De apoi ne cunoscum cu domnul Octavian Ursulescu și cu studioul Eurostar de București, profesionist, care feața țea lansare la magazinul Muzica și de apoi feața CD-ul pe Mucăneaște, cântece cu chitara și aromă de cireșe amare pentru prieteni special. Este un CD mucănesc, mama am și mă rândau armânești acolo, că nu-ți putea. Iar muzică cu chitara, nu pot zic muzică folk. Muzică cu chitara și am CD de colinde. Colindele sunt adorate de mine și nu pot să o agărșesc teta Flora Dada, sora lui Dadi, Anda Ghinea, Dulcea și mine băga în colinde și mi-a întrebat, Abrela, feată, ți sunt aceste colinde? Armâne nu are colinde. Mine la mama nu prescoi, ți colinde, ți cum ți ați el pap Crăciun? Pe cum Flora ți si bă pap Crăciun, Moș Crăciun? Moș Crăciun, ea nu-i ghinea pap Crăciun, anda era mică la tata. Și ți ați el, ți zăstine acolo, că pe ții pe ani din ea, ții, nu știu ții. Ama pe naga, checăsi și ce se scântă. Mi-a feații feata este. Cum îi ticnia ei să dar colinde pe armâneaște? Prefloră internetul este în plin? Tu-ți a dat colinde pe armâneaște. Mine am era mică, ea nu ghina pap Crăciun. Nu ghina pap Nicolae, nu ghina can. Ții, la voi toara și colinde și de toate. Era mult, nu stimă Flora. Și de apoi strec mai largu un mușat CD îl feațem de adun cu peroțața. Acel CD a avut o orchestrație mai specială că avem cu noi ansamblu artistic profesionist Baladele Delte din Tulcea, iar au țin sprăzații instrumentiști. Nu pot să zic, lipsește ninga 3 emisii ca să permitusesc cum ghineam Pero de Macedonia, cum nădeam cu prezidentul Mihai Pizdu luam de Varna, tahinările la ținți eram acolo, aduțeam aoala în spărzație, s-a de la repetiții, tot ansamblu, sâmbătă era alăxiți, l aștepta Pero, cântăm Pero, nu mai putea dormea cu el măratul, era după de cale. Și aderam repetiții, înapoi Pero la Varna, îl ducea Mihai Pizdu, înapoi ațel făcea Macedonia și m-aș așa de bără 3-4 ori de repetiții și de imprimări.
pentru că este mult alargă, 1.000 de kilometri zi în Tulcea, Sadarea Malui, multul ia buhare. Aici tu ansamblu profesionist și noi cântam cântițele ația, ți-le adus el din Macedonia de Nord, cântițele a lui, ațele cântițele băgăm pe CD, am multul ia buhare când zbitisea repetiția și pero o lua și pe un cântic armonesc de acel de zâmane, ori cu ritm, ori așa, și tu ți-ai să cu reaclea după el și tot ansamblu pârnea după el și cântau cânticul de zățeai, că era din inti știut. Țin minte că aici erau naima mușatele momente de la înregistrare. De-apoi se organiză lansarea acestui CD la Tulcea, la Teatrul Jean Bart, și fu cum zicea managerul de atunci al ansamblului, domnul Ștefan Coman, un regal armânesc. Și ideea din Numa, fu mult umușat, avem și instrumentiști, avem și jucători, eram și noi acolo. Am mult un caz de strâm ca să CD, nu putui să-l înregistrez tu în studio profesionist, multul profesionist, să mult mai bine ți sfeați acolo, ca fi instrument, boați acolo, lipsește, sfeați multul pe agoniseală, că perul din dulcea și nu putea și dea dau zăli, nu putea așa da oații în stămână, mine eram la lucru. Mine nu puteam să de tahina până adăram gardă, dau să hăți, adăram repetițiile, hai cu zboarele, hai cu instrumentele, hai manaltul, hai mămpate, că boața ta, boața mea, nu știu ce. Și de-a dau țări și fugea. Mai mult fugea pe cali decât și de-a Tulcea. Nici nu știu cum sfeații acel spectacol live. Nu știu cum sfeații, îl hârăstusesc la tuța cei de la Baladele Delte și a managerului lor, domnul Ștefan Coma, că mult în înălțarea și mult... Pandrupără, Nu știu cum sfeați, dar și fost pizza, dar și fost simplu. Ai vreo temă? Ți are multul hari să o spui tu cântisile tale? Poate zic vrearea, ama nu voi să fiu achicăsită ca prota oară. Elena de vreare te ună miare, nu da ghine ca nu mă apre. Elena Hiumini de vreare sunt cântițile mele. Ma știi și filozofia asta a miariei și gealului este mult cum să nu știți, minduiaște ca nu are un miare. Tema Tora, azi. Nintia și țin ticneații mi inspira. Aniurzeani cheam iarba, că era primăvară și utâlea și nu știu ce, și fești cânticul Aniurzeaști iarba, hârsit, tărișor. Eram acasă la hoară și acolo aveam căpșuni, tu gârdină, pac, fești cânticul căpșunile. Nu știu, avuci limeali, adrai cu ei, ne cheamă muzică, ațeau ea stifeată, haideți-a dar cântic te da ei. Ațel este ficior, este nic, că li paraschi, banda era nic. Îi fești cânticul nic lui alidade. Tora niclu are 1,8 m. Da. Și care să înțeți, mea, voi să ne dar un cântec. Si pe tema asta, m-aș să-mi dai una temă, da? Și când îl vrei, manilor. Nu știu, când mi-acasă și în iene, nu pot să, nu am una explicație, nu știu câți. Când e nifotița, cam alișor? La lucru, noaptea, Mi-ascult noaptea, dar tu ți-a dar și să scoală noaptea, îți ghine una melodie. Iei telefonea și faci la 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 să nu agârșesc, o înregistrezi și de apoia defturat mă ți și mine seara, neadzea și zbor la neadzea oații. Multe momente aveam și multe. Telefoana era plină de cântiți de aici, de aici, anchisiți și neibitisiți. Și bitisite. După mintuiarea ta, care sunt, să zicem, najmamărli provocări din muzica românească? Zătinii mea, scusești cântiții și cam moderni, și câtă partea cam apropiată de cântiții cam de zămani, zicem. Azi, cum vezi tine aceste lucruri? Care minduiește că sunt najmamărli provocări din muzica românească? Sunt multe provocări. Prota că mini poate și fiu faptă. Să-mi uidisesc magini cu muzica lișoară. Asta este oricum, muzica cu câta mai apropiată, da.
Poate îți voi scânt un cântec de zămani. Nu știu care pot scânta este cântec. Am un cântec mult uniare care dau trei. Ama nu pot să dar o interpretare așa cum sora lui Dadi Oadăra, Flora. Flora nu avea sculie muzicală. Uh, Avea sculia din casă. Așa era fapt. Și Soi. vezi azi sunt o puțini fete, ficiori, Care nu ora scrie. poate să adara este un lucru, da. Noi azi, deci a noastră, a este cântițile, le cânta așa ca și cum să amintară cu ele. Noi, ca să cântăm ca ei, lipsește, studiem muzică. Da? Că nu se poate, la Icola Românescu nu se poate să cânță bel canto, da? Zăță, feata rămân, nu se cântă așa feata rămân, da? Lipsește să știi, eu sunt sapi, eu sunt, da? Armână le-am mușat, da? Eu sunt înalt spația, sunt, nu este tora le ambițăm, ama, nu era și, o cânta și Ghinea, așa îl cânta și îl cânta mult Ghini. Este una provocare. Prota, ce zic, mine de zburăți de lucrul meu, nu zburăți ora de muzica de la nuntă, de formații, de acolo este altul ceva. Ama mea, mine lucrez cu cine mea, da? Prota lipsește să le aflu. Să-i aflu că mine când aflu cine mea ceva scântă, ei va scântă ela. Ei va scântă nu știu, nu genitora. Și mine nu iau și zic, și cu Mari Bergeani, hai să zic că ora un cântec mușat, să-l cântam mai așa, și ți-a, ți zic mine acolo. Nu, părea rihare. Ama ca știi, chiar să-l șut, să-i dai exemplu. Mine toate fetele înghiți de awației, le arăt Florentina Gârțu, da? Le arăt Cristiana Roșca, le arăt Florentina Costea, care să-mi minte că așteptați nici fetele, care să-mi minte la Nica Lândărușe, fetele noastre vor răscântă cântec interpretat de tine, Hagi Steriu și Trandafir Loan Râbzeaște, da? Și mea pe naga, poate să le ducem pe o cale mai aproape de muzica armânească, care este, cum să zic, este de marmă. Nu zic să nu jucăm și nu este corect zic că te dai mai el, mai este închide tu minte, da? Nu înseamnă să nu jucăm și de ațeale. Poate nu ți-am eu la Mucan, la Bărie, vendeai tu, botezi, nu știu ție, și ați avea scânți, ați avea joți. Bun, așa este. Ama, Cilimeanul lipsește prota sap, dar este că poate el nu are mai și pap, cum a avut mine. Mine a avut mai și pap. Și papul nădea acolo cu aușla lui și cânta, cântițile ațeale, cum zice Tipi Răsădeanu cu da? Aici să nici nu mai are mai și pap care adara este lucruri. Și aceste lucruri poate noi putem să le ambițăm. E bine să ca la comunitatea Tulcea putem să adărăm mai este lucru și avem cilimene să ți ascultă urnipsearele noastre, ei le ascultă și văd că pântora nu au avut probleme. Ziua este lucru și la locul multul Chironinti, la Nica Lândăruși, când luară și premii. Și știm că aveți și un Hariti noi tora seara, ai aproape de tine în Dau Fidăni, de acolo, de la Pălcarea de Tulcea. Și vrem să dăm cu un cântec. Da, voi să zic așa, că e chirolul tubană. Mine zburăți de mine. E chirolul tubană, când lipsește, zis niheam stop. Ori să te dănăsești să niheam. Da? Nu se poate toată bana. La 70-80 de ani, Corina să ia chitara și să cântă priuții două. Nu se poate. Tu te este să adară la chirolul al lor. Ama, cara țarii care și vrei să adari ceva, zic mine că n-ai mai bun lucru pe care ți poți lua dar este praxia, educația. Că zburăm de armă și că him la este emisie, zburăm de praxia armânească. Mine poate nu pot să adar multe lucruri de armă în mine. Am pot să ajut un cilimean care va și
jene și micat, poți lua jot niham, sul scotul migdani. Și aici, de la pandemie și până azi, niham cam de istu lucru mi ocupai cu cele mele. Și tora voi zăși la prota oră tu emisie că care mi-a lăxitul portu armânesc, nu mi-a lăxit ca și vruzin. Aici la emisie, fetele mele, tuti era lăxite armânește. Și abzei că va să lăxească că zici cu mine și tu blugi și tu plovăr și fetele înghiți tu te armânește. Nu știu ca ele să se alăxite armânește, ama ineră. Și tora valea clema aninga mine pe parea niclu armânești de Tulcea. Mizi, așteptăm să le vedem. Bună seara, Tati Mușati. Seara. Bună seara. Hai, dați-vă un pic mai așa. Ne hărțim Acum, mult. vă vedeți? Are și un ficior. Avem și Ne un hărțim ficior mult. pe Claudiu, Da, pe Vizvea Claudiu Stere. Este singurul, mai și el este la noi, tu pare, da, vă vedeți tuti? Da? Eu îi ved tot și ficiorul și fetele. Și piciorul, da. Tuti fură și la Nica Lândărușe. Haideți să numai chiar ușor, ușor, pe înțeles. Nu știu care să de ghine. Savzu, boața ta savzu ghini până ora. Viluma chiadilame, Sadhana pupiliste, Matila fruta, Zi una fiată, ți s-a la țe. Viluma chiadilame, Sadhana pupiliste, Matila fruta, Zi una fiată, ți s-a la țe. Nu timpul mă lacuda, lângă tine picura, îl așteptu, cum dă pichetul și nu știu ți s-a dat. La poartă, da două partii la poartă, pane să-i deschid-o. Da două partii la poartă, pane să-i deschid-o. Nu le-a ție, să fac avem-o. Noi să fac avem-o. Este niheamă Zori cu avzarea, nu știu că ți iasă eu niheam problemă cu sunetul. Da? E. Vai zine niheam aproape de tine, piciuriții. Aproape. Tare, da? Mai tare. Puilă-i, puilă-i, caraseța acasă, puilă-i, puilă-i, Secăm șalidari, puilă-i, puilă-i, secăm șalidari, pulei, secăm șalidari, cămin susio, pulei, secăm șalidari, cămin susio. Rade.
smore. José Papo, eu vejo fulana sem papo, se lá José Papo, eu vejo fulana sem papo, tu já passa anunciado, e trampões cidade, tu já passa anunciado. Da? Aristau multo. Corina, jesti mi chiamo Zori cu sunetul, nu jesti vreo problemă, nu sabe muito gini. Pe atelia ne hărsi multo și Aristau multo ti copos luți luadrați voi, șniții, sunt tutti mirachi și ți zic, zvedi copos luți luadrați acolo tulcea și zvedi și, cum spusi, mirachi ați o băgați tu tot este lucru. Aristau multo, mușati. Da, de partea aia. Hai, frumos. Vă bășem. Vahiasti Zori, când sunt mai multi boți de adun pe transmisia asta cu Zoom, vahiasti ni chiamă tama Zori. Noi ne hărsim mult să le vedem și să le avzăm și să vedem una parte din locurile ți-l dezvărțit acolo tulcea, așa cum se știe de adun și cu mari mergeane. Haristăm multo. Dizem alargu, ai luat parte tu mai multe eventuri, cât au ații tu Românii, ama și tu Xeni. Este vără de este eventuri ți s-a rămas mult aproape de Gian? Tutti eventurile, nu are cum să nu hiba și tutti eventurile și-au luat România și iar mine nu nești multe tu multe țărxani, ama nești Macedonia de Nord, nești tu Gârții, niham tu Vărgării, și au la noi, Timișoara, Câmpul Lung, București, Constanța, tutti, ca fi event, nu ai cum să lua gârșește și nu este un ca la altul. La ca fi eventul, afli oameni, nu poți să-i îngârșești, că te-ați auzit și acleamă, că poate nu uitim, nu m-aș mini cu ei, noi ca oameni cu ei ca oameni, armân ca armân. Toate eventurile, nu poți să zic că cel fu mult aproape Atigeanu, că cel nu fu, nu are tare. Să mai spunem două lucruri meti copus ți adrați acolo cu ficiuriții. Ne spusești ca curhi din 2 meși, cam avârtos lucrurile. Cum ziți înainte și cum vedeți voi că lucrește mirachea a ficiuriților? Da, multul lucrează de mirachea. Voi zic că, practic, de 2 meși tora hima și ma vârtoși că ție că este event de Pap Crăciun. Noi de vreo 2 ani și a cât am avut o comunitate să adărăm mai multe activități. Să îndrăzem magini parea de jucători Daima. Avem și dăscăliță, că nu se poate. Dăscălița ne ajută mult cu gilmeanii, mutrim, nu him profesioniști, am adărăm ce putem și cum putem, mutrim și noi la alții, cum se joacă acolo, armânește, safi și anchesima este pare daimatora. Pot zic că avem 15, 16 și azi și aseară sunt cineva ceva zin la noi la pare și mult o mică. Vreau să întreb desi duchiți că ien dimineața, ien că îi petrec părinții. Da, și părinții. De apoi avem, aici de pare Niclu Armânici, care era naimanică, am crescură și noi le zățeam și lândărușii, că cu ea le înățeam la Nica lândărușii tora și le zățeam lândărușile ca să mai avem un pare Niclu Armânici, niți, aței sunt vără 17, a este fete sunt vără 15 și oficior.
Așa, și jucătorii vor 16. Am pot zic tora că sata române de Tulcea este mult puternică doar. Avem mulți cele mai și unul la tuții pe alantul și măsa lui, yini și cu el că vizucă cu surina lui, yini avași față și yin cu cântiții, voi să cânt, voi să zic că mea, așa ajunsem să nădem și la, să invitați la televiziune, că lisiți la televiziunea de Buzău. Eu, doamna Radu Roxelana, ați îndreaptă emisia de armân, fiați cu noi dau emisii, una cu AES, au și noi mări, și una cu Parea Daima. Amatora va să dăm o filmare cu Sata Tulcea de Favorit TV. Duminica este, va să baua 40 și ținții de cele meanți, va filmează o emisie armânească, Maxus Sata Românească din România, Parea Sata Românească din Tulcea. Avem jucătorii, lândârușile așa, Niclu Armânici. Sunt mulți să vedem cumva obitesim cu filmării ca aici să alagă pe aua și joacă și cântă și înapoi spingă și nu vedem, bau, tărăm. Da. Este mult ușat că mea Fitursescu și turli de activități aduc nisli fidăima aproape de duplu armănescu, așa cum adrați voi Tulcea, are și alții, dar Custanța, mea are și București, ați Cristi Jiru, de adun cu alții featiții lui Andrupăscu, închisire și ei cu parei de ficiuriți, sunt mult hariși. Ne hărsim tot na videm actori turli de lucriții este Migdani, și este Migdani cu Mari Mirachi și cu Mari Vreari. Elena mea că tricu mai mult de una sihati, cât aveam tu minte să zborăm. Și atunci și câtă bitisită. Și vrem să întrebăm știni, cum toți alanță oaspiți, prota și prota ți zbor armânescu ai și aproape de gean. Maia. Maia. Maia, Este apropiat de suflet. Este mult mușat că nu l-are zis să fără oaspi până tora și nu, Dalihia nu lipsește să gărșim de Maia, de Paplu, ți n-angălzără cu duchearea și cu vrearea lor. Măsai vără măcare, armânească, ți țarii hari. Pita din Brașov. Oadar știne? E Da, țarii hari mult Oadara și cum lipsește cu mufițui la Cogelac, cu Oadar, peturi adărate, cu lignă, da. Acasă cu peturi cu peturi dispiturate, adică cărzescu cu lignă. dispiturate, cum zice, da, și cu câlcăi. Cu călcăi. Lipsește și vă mult bună. Îi faci și o poezie la Pita din Braș. Da, să masoaia acolo aproape, putem să... Ține prismă me deșteaptă, ori mutrita ei aleaptă. Ți ciudie tu să ne Pita, zăși că-i malmă ei, o adară de străpăpân, Pita de praș cu câlcâini, o adară de unăietă, Pita țea de curcubetă, năcumată vazdinică de caș, tu Pita și sătă. Voi un minută maș, mâna ali mai subaș. Anda Andreazi, ca năzână, Pita de verț, mai armână. Și de tucirea agonia scoate, ciudie, Pita de lapte, tu sănia tora goală, caftu Pita de altoară. Sna gârșesc, miurizmai, laiai, plâng, jbaș, Pita de la Maia. Mușat, meaș Maia, șpita, de adun, tu poema ta este ta mult mușată. Știu că va fi băzorit n pândăsești la treia întrebare, că mi-nduiesc cu că ai aproape țarisesc cu multi cântiții, ama carastina și un cântic prota tu minti. Să știi că mi-ndui 3-4 zăle, care cântic ea are mult. Și tu ți zicea protavrare, nu protavrare. Ania, care smenduiesc cu gene, ține are Haris cântu și slavdu și zduții tu gean, este veasta joasă. Este un cântic mulți l-avem tu vreare și Galihia știu și el cânta
mult mușat și alți cântători l-au luat și l-au dus malargu. Este un cântic mult mușat. Cara sai un zbor tu bitisită ti motritoria noastră. Sporul al meu este uh, ori al mâinilor multă sănătate, că mult mi hârsescu, că hioarmână și nu știu, că mi-a chiar mult și mi-a ajutat mult și ori multă sănătate și este sărbători se bă cu multă harau și să ne vedem, să ne ajutăm și sim buni și mai buni că putem. Și este milete armânească, mine zic că poate se iasă mai mult tu mic Dani, poate îți da Dumnezeu să aibă și un statut și ta-ți putem să-ți minte, nu știu cât ți-ți duce minte, că este limba armânească, că lipsește, că ți că așa duchem. Și mine ca e hiu pe jumătate armână. Pot să zic că nu știu ți mi doare, că am mi doare. Te-ați-au mersit tu strane armânească, te-ați-au hiu aua. Simni am mai ligați, să ne vrem mai mult, să ne vrem de alihia. Nu să ne mărim, că nu știm, că nu cunoștem, că hiu de ațel, că him soi, să ne vrem de alihia. Mine duchi, a este duchiare, zic, de vreme armească o duchi la mulți armâni, ama mine zic, cum sunt și alții și așa să ne ajută Dumnezeu, poate simt mai bun și mult mai legați unde alanți. Așa să-ți facă și să da Dumnezeu să aveți idia hâștii, iduțare mai largo a lucrurile să ți la hurhit cu cilimeani, că este mult mușat. Alte lucruri ți aveți tu minte să le atrați acolo la pălcarea de Tulcea. Care stăm mult unica onoară, tichirolul să-l trecuște la seara de adun cu noi și să așteptăm toți sărbătorile cu geanul de șclis și cu harau tu taifuri. Seară bună a mutitorilor a noștri, ne vedem alantă joi.